Știam de la început că e periculos. Se pare că n-am crezut până acum, tata nu mă înțelegea. Și acum s-a panicat, dar ce să fac? Vreau să-ți fie bine. Toți îmi spun că viața e prețioasă pe acest pământ. Deși a ta vreau să te protejez. Dacă vei păți ceva, dar ce să fac? Vreau să-ți fie bine. Și aș putea eu să spun, e bine să nu știi ce probleme am eu. Te-ai îngrijora dacă ai vedea tot ce am văzut eu. De nevoie de așa ceva, eu nu vreau să te implic. Pentru tine e rău, pentru tine sunt rău.